Bun, de salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal. Eu sunt STFX Trading și astăzi vom face un content care nu cred că a fost așa de întâlnit în România. Vom face un podcast strict despre trading și ce se întâmplă în lume la momentul actual. Dar, înainte de a începe, nu uitați să dați un subscribe pentru mai multe materiale legate de Smart Money Concepts și tot domeniul de trading overall. Bun, deci îl avem ca invitat astăzi pe Alex. Te rog să te prezinți. Salutare! Numele meu este Alexandru Simion, fondator Certo Future. Fac trading de un an și câteva luni, timp în care m-am lovit de acest domeniu și de toți schemării și cursurile vândute pe mulți bani, care de fapt nu-ți oferă nimic decât îți vând niște vise false. Ok. Și împreună cu Alin am ales această provocare în a vorbi și a vă oferi multă valoare despre acest domeniu. Da. So, Alex, mai pe scurt, este un om care m-a introdus și pe mine în domeniu și vă poate spune și poate spune și mie, pentru că până la urmă eu sunt omul de legătură dintre experiența lui și cunoștințele noi ale voastre și ale mele. Vă poate spune prin ce a trecut, la ce să vă așteptați, dacă există răsăritul de după tunel, cum se așteaptă toată lumea, și dacă există îmbogățirea din acest domeniu. Aș vrea să-ți adresez prima întrebare și care este cum și de ce te-ai apucat de trading. Wow! Răspunsul meu e unul simplu pe care îl putem întâlni la toți tinerii. Pentru a mă îmbogăți rapid, pentru că acest domeniu a apărut în viața mea ca o soluție de îmbogățire rapidă. Deja mă vedeam peste noapte conducând un huracan și având o mare casă prin Miami, însă nu e așa. Mi-am dat seama după prima lună de când am început tot procesul și am cumpărat și cursul unui celebru mentor din România, Ok. am ajuns să pierd și primii bani, însă în momentul în care am ajuns să pierd primii bani, mi-am dat seama de fapt că poți face mulți bani, însă cu multă muncă. Ok. Ok. Acum că ți-ai terminat story-ul și nu dăm nume la cursul omului, dar vom intra puțin în subiect de ce nu a fost bun și ca să punem în perspectivă ce înseamnă tradingul X și tradingul W, să zic. Experiența mea cu tradingul a început și e o chestie care poate vă simțiți și voi. Tradingul pentru mine a început după o experiență negativă în viața mea, în care am simțit că efectiv nu se mai întâmplă absolut nimic și n-are cum să ridice niciodată și că sunt at the rock bottom. Și a venit dintr-un loc complet, came from nothing efectiv. Pentru că la momentul acela, prin mai anul acesta, se fac cred că 6 luni, s-a întâmplat ceva în viața mea și eu eram deja în lumea business-ului, dar dădeam switch între copywriting, marketing, toate chestiile astea pe care lumea le încearcă și care sunt saturated. Și da, am zis că băi, nu o să mai fac nimic, mamă, a picat și asta prost, nu știu ce, nu știu ce. Și am avut niște prieteni care erau în domeniu și care erau lângă mine și a zis, bă, ia și apucă-te și tu de asta, nu trebuie să te bazezi pe nimeni, plus ești doar tu, poți să înveți cât vrei, etc, etc. La fel ca și Alex, bine, eu am intrat puțin mai retail, puțin mai avansat, am intrat în smart money și până la urmă, da, m-am ars și eu puțin cu niște concepte ilogice care nu merg și da, pe o perioadă de 3-4 luni am făcut ceva ce nu mergea pur și simplu și am dat un apel disperat efectiv la Alex, care se afla și într-o fază incipientă a unui business bazat exact pe asta, ca să vedeți coincidență, și de când, efectiv, nu e nicio reclamă, nimic, dar de când m-am apucat cu Alex și cu Chart of Future s-a schimbat total și sunt la un pas de primul payout de pe MyForex Funds, FTMO, etc, etc. Bun, am terminat și cu asta, vreau să te întreb de ce trading și nu altceva? Că
poți să faci orice. Of, din liceu am dorit să fiu propriul meu patron și să-mi fac banii de pe laptop fără a fi nevoit să mă plimb din punctul X în punctul Y. Așa cum tu ai început cu alte business-uri, așa am avut și eu startul. Am început prin dropshipping. Clasic. Acolo am luat aceeași țeapă cu cursuri de mulți bani, care de fapt și de drept nu au dat niciun rod. Ok. Și am dat de trading și am văzut că tradingul este una dintre puținele afaceri care îmi poate oferi această libertate de a-mi face proprii bani, de unde doresc, când doresc și cât Exact. doresc, pentru că acest domeniu îți oferă posibilitatea de a face câți bani dorești. Exact. Nu ești limitat sau Exact. constrâns de anumite lucruri. Exact, asta am spus și înainte, că nu te bazezi pe nimeni. Dar în același timp, tu ești responsabil pentru toate greșelile tale, dar lumea nu vrea să recunoască. La modul ai postat tu pe Exact. story și by the way dați un follow pe Instagram la Cert of Future și la Alex, nu știu cum ești mai exact pe Insta, Alex Simion. Alex Simion. Da. Dați un follow pentru că postează chestii foarte adevărate. Ai spus tu pe Insta la un moment dat, toată lumea este self-made, doar cei rici admit. Recunosc asta. Exact, exact. So, Forex-ul îți arată realitatea, în primul rând, emoțiilor tale și trading-ul. Trading-ul îți arată realitatea emoțiilor tale și cât de bine ești stăpân tu pe viața ta în sine. Exact. Și cât de mult lași conștientul sau inconștientul să te conducă în deciziile tale zilnice. Exact. Și dacă ar fi să te întorci în timp să vorbești cu Alex care de-abia s-a apucat de Forex, ce îi spune? Sincer, dacă ar fi să mă întorc în timp și să vorbesc cu Alex, cel de acum un an și câteva luni, nu i-aș spune nimic nou sau nu l-aș pune să dea skip la vreun curs sau proces de învățare, pentru că toate aceste procese au reușit nu neapărat să-mi formeze o experiență în piață, ci să modeleze psihicul și mindset-ul astfel încât să nu mai pun atât de mult accent pe bani, să mă dedic 100% procesului. Ok, asta este o chestie foarte importantă pentru care mulți oameni se lasă la modul zic, băi, n-am făcut bani din asta, trebuie mă las, mă apuc de altceva, doar că ideea e că trebuie să te focusezi mai mult pe proces, pentru că și dacă trade-urile tale au logică, o să poți face 5% și pe un cont de $50, poți face 5% și pe un cont de $100.000. Noi nu căutăm banii. Da, problema asta este valabilă în orice business, pentru că Normal. orice business ai porni, dacă pleci cu gândul că peste noapte vei putea să te duci să ții X-ul sau S-ul sau mai știu eu ce mașini scumpe pe care le visezi, vei da fail și vei pierde foarte mulți bani. Da, că tot vorbim de pierdut bani. Ce părere ai despre lumea care spune că domeniul ăsta e scam și pe bună dreptate? Și de ce crede lumea că domeniul ăsta e un scam? De ce crede lumea? Pentru că foarte mulți s-au îmbogățit vânzând cursuri și odată cu cursurile și vise false, pozând în fel și fel de mașini, fel și fel de vacanțe și oferind nimic în schimb. Ok. Doar niște informații luate cu copy-paste după internet, care nu face nicio logică, doar care te învață să desenezi niște linii și niște nivele pe grafic care nu vor influența direcția pieței. Exact. Și lumea ajunge să pună în aplicare acele concepte, pierde bani și zice, da domne, e scam, nu pot să reușesc și așa tradingului îi se pătează reputația. Bun. Dacă ții minte, până 2016 Ilies Vlogs, de acolo am auzit eu de Forex. Da. Cam alea au fost printre primele schimburi, mă gândesc, în România. Și voiam să spun cum putem să diferențiem un curs bun de un curs rău. În primul rând, prin durata materialelor. Dacă crezi că vei reuși să înveți să faci bani dintr-un video de 5 minute, 6 minute și un curs total de o oră jumate sau 2 ore, deci le mari, că ai dat banii de pomană. Te anunț de acum. Un curs bun, în primul rând,
trebuie să conțină atât materiale video în care să fie prezentată teoria, cât și materiale video în care să fie prezentată o analiză a pieței, să fie prezentate anumite evenimente în piață, astfel încât studentul sau cel care cumpără cursul să poată înțelege și să poată pune în aplicare cele concepte. Exact. Și sunt pe YouTube foarte multe diferențe de metode de trading și așa. Tu ce metode de trading folosești și cu ce este diferit față de normalul retail? Personal folosesc SMC, Smart Money Concept. Ok. De ce îl folosesc? Pentru că prin acest concept înțeleg adevărata mișcare a pieței și înțeleg de ce piața trebuie să ajungă într-un nivel și să plece în altul, de ce are loc fiecare mișcare, de ce în timpul evenimentelor se produc anumite mișcări și de ce într-o direcție și nu în alta. Okay. Pe când retail-ul te învață să desenezi două linii, un suport și o rezistență, una care ține prețul, una care respinge prețul. Și te mai pune să mai desenezi niște nivele Fibonacci. Ei bine, desenele alea nu o să te ajute la nimic. De ce? Pentru că, așa cum poate mulți știu sau nu, piața e manipulată în totalitate de către instituțiile mari financiare. Și instituțiile alea niciodată nu o să stea să se uite la nivelul tău de rezistență și la contul tău de, nu știu, 1000 de euro. Clar. Nu. Băncile vor urmări să-ți ia banii. Dacă Normal. tu ești destul de deștept să poți să joci cu băncile și să mergi așa cum merg ele, vei face bani. Dacă nu, te anunț că banii tăi vor intra în buzunarele altora care știu să folosească această. Normal. Și că tot ai zis că băncile... Pardon. Că tot ai zis că băncile nu se uită la banii tăi. Crezi că algoritmul bancar o să fie schimbat vreodată? Niciodată. Da, și ce părere ai despre oamenii care spun că există buying and selling pressure sau chestii de genul? Și că o $10.000 influențează mișcarea unei candele. Oamenii respectiv nu au făcut niciodată $1 din piață. Sau dacă l-au făcut sub formă de gambling și nici de cum cu ajutorul științei și a logicii. Am înțeles. Da. Nu există astfel de presiuni în piață. Am înțeles. Da, e amuzant că... Na, mă rog. O întrebare puțin mai serioasă de data asta, pentru că și eu am avut aceeași nedumere la început. De ce spune lumea că în trading este 90% psihologie? De ce? Pentru că în momentul în care vezi banii și sumele respective, creierul tău nu mai acționează pe partea de conștient, ci e influențat de acele sume. Când vezi sume care ar putea reprezenta un salariu câștigat într-o lună de zile, deja nu mai gândești logic și ești tentat să faci mișcări care nu și-au rostul. De exemplu, poți să faci astăzi $500. Ai văzut că ai făcut $500 profit, spui, mamă, gata, pot să fac treaba asta în fiecare zi. Nu, greșit. Mâine îi vei pierde, poate vei pierde mai mult. De ce? Pentru că tu te vei grăbi să-ți dublezi sumele. Exact ca atunci când mergi în casino și încerci să dai în dublajele alea la aparat. Exact, așa e. Da. Și cum ajunge un om normal să poată trăi din trading și dacă este bine să-și părăsească jobul pe care îl are momentan și să se apuce de trading? Nu recomand să-ți părăsești jobul, deși eu nu sunt adeptul joburilor, dar e bine să ai o sursă de venit, astfel încât să poți trăi, să-ți poți plăti utilitățile în timpul în care încerci să-ți dezvolți acest skill de a învăța cum merge piața. În momentul în care tu vei reuși să faci salariul pe care îl câștigi într-o lună de zile, într-o săptămână, sau poate chiar și într-o lună de zile, atunci poți să renunți la job și să vii să te focusezi 100% pe treaba asta. Am înțeles. Și cam cât de mult ar dura procesul de învățare? Să zicem că avem un om care are disponibile 4 ore pe zi și a cumpărat cursul de la Chart of Future și domne, vreau să învăț trading în cât timp îmi ia să devin consistent? Dacă ar fi să ne bazăm decât pe teorie, probabil într-o săptămână ai putea 2 să înveți teoria. Însă Chart of Future nu își propune să-ți vândă un curs, ci își propune să stea alături de tine până în momentul în care tu vei
vei fi deja experimentat cu piața, cu evenimentele ce au loc în piață, pentru că Și mișcările diferă. vreau să spun aici ceva, ca o mică paranteză, eu sunt student Art of Future, ok, nu încerc să vând absolut nimic, doar recomand oamenilor pentru că m-a ajutat extrem de mult, m-a luat într-o stare în care nu știam cum să tranzacționez și făceam efectiv gambling și m-a dus în punctul în care sunt. Continuă. Ok, așa cum spuneam, mișcările pieței diferă de la o zi la alta. Da, principiile sunt aceleași, însă trebuie să-ți formezi ochiul și să capeți experiența necesară să-ți dai seama de cele mișcări și de direcția pieței. Tocmai de asta, timpul de a ajunge profitabil sau de a ajunge la această libertate financiară și de loc și așa mai departe, diferă de la persoană la persoană. Cu cât îți dedici mai mult timpul, chiar dacă îți dedici o oră, dacă în ora aia pe care tu ți-o dedici, ești focusat 100% și încerci și te străduiești, procesul tău va dura mai puțin. Însă dacă nu te vei focusa așa cum trebuie și vei trage de timp și vei mai intra pe Insta sau vei mai scrie un mesaj pe WhatsApp, atunci țin să te anunț că procesul tău poate să treacă și de un an de zile. Am înțeles. Și pentru oamenii care spun că vezi, domne, n-am bani să intru în domeniu, recent există firme care îți oferă funduri de minim $10.000, $100.000, pe care poți să le accesezi efectiv cu o sumă minusculă, $80, $100, dar trebuie să treci 2 challenge-uri. Și acum voiam să te întreb, 2 sau 3, depinde de firmă, whatever. Voiam să te întreb, de ce crezi tu că sunt bune acele challenge-uri și de ce sunt făcute ele? În primul rând, acele etape îți dovedesc ție că ai ajuns la cunoștințele necesare. Acele etape se bazează 100% pe psihologie, pentru că vor să-ți testeze psihicul. De aceea doar 10% din trader reușesc să treacă de acele etape și să facă bani. Trebuie să înveți să-ți controlezi creierul, să te folosești de el și să treci peste etapa de a pune accent pe bani. În momentul în care ai scăpat de accentul ăsta pus pe bani, vei putea să treci câte etape vrei și să faci câți bani vrei. Banii vor veni ca un bonus la tine. Exact. Uite o greșeală pe care o făceam eu la început. Indiferent că era cont demo, eram pur și simplu focusat pe bani, la modul mamă, dacă aveam cont de FTMO, făceam sumele astea într-o zi și efectiv, dacă te concentrezi pe sume, automat creierul tău nu o să se mai gândească la proces și creierul nu o să se gândească la proces și o să se gândească la sume și nu o să mai ai nicio logică, doar o să vrei banii și uite așa, te duci în jos și ca să facem legătura cu challenge-urile, o să ai un drawdown pe care o să-l atingi, un limit și o să-ți pierzi contul și ți-ai pierdut banii și Exact. nu o să știi unde, nu o să ți se întâmplă, nu o să știi efectiv ce se întâmplă, nu o să știi nimic și Exact. o Te să te fură lași. peisajul și Mhm. Da. O întrebare dacă vrei să răspunzi la ea, răspuns dacă nu, nu. Când și cum ai făcut bani, nu, pardon. Cum, da, ba da, cum și când ai făcut primii bani din trading și cum a fost senzația? dacă e să luăm cariera mea de la început, primul meu contact cu toată industria asta, pot să spun că am făcut bani în prima săptămână, pentru că primul meu contact a avut loc prin criptomonede și am avut norocul începătorului de a-mi dubla banii într-o noapte, Ok. datorită unui tweet dat de Elon Musk și după aia pot să zic că am Ah, început ok, să pierd din ei, ok, știi? ok, ții minte, da, Dar ții dacă minte. e să stăm de vorbă despre consistență și în momentul în care am atins punctul de libertate, pot să spun că cam după 6-7 luni am început să fiu constant în profituri. 6-7 luni în care am început să mă focusez 100% pe asta. Am renunțat și la facultate pentru că nu mi-aducea niciun beneficiu. Am venit și am rămas decât eu cu laptopul meu și cu anumite cărți de psihologie. Mulți au râs de mine, însă s-a adeverit că ceea ce făceam eu era în sensul bun. Bun, și acum cred că ca și un subiect final, pentru că nu mai vreau să lungesc foarte mult, vreau să-mi spui ce părere ai despre realitatea oamenilor care merg la 9 to 5 jobs și nu neapărat că am ceva cu ei, doar că de la mentalitate până la ultimul punct. Ce părere ai de viața aia și de stilul acela de viață? E o formă nouă de sclavie. De ce Ok? spun asta? Pentru că
societatea din ziua de astăzi te-a oferit posibilitatea să te duci la muncă pe o sumă mică de bani, da, nu știu, 2, 3, 4, 5, 6 mii de lei, nu știu. Bun, în momentul în care te vezi acolo, începi să arunci banii pe impresii. Ce înseamnă impresii? Înseamnă o mașină scumpă, care poate să treacă de 20.000, 30.000 de euro, pe care, da, îi în rate, că, na, tot prostul are, o casă pe care o iei și pe aia în rate și dacă ai 6.000 de lei salariu, îți iei 3 camere, nu-ți mai ai 2 camere, că, na, îți permiți. Ok. Și alte haine scumpe, pe care tot la fel le iei cu cardul de credit și le achizi într-un an de zile. E bine, și uite așa a ajuns să fii sclavul impresiilor. Ok. Și așa ai ajuns să-ți petreci toată viața muncind non-stop, ducându-te doar o săptămână la mare în România sau mai faci o opulență și mai faci un credit și pleci un pic până afară. Ok. Am văzut că acum e la modă. E la modă, da, probabil. Da? Ajungi în punctul în care copiii tăi se fac mari și încep să gândească și le spui: tată, du-te la școală, că uite, trebuie și așa. Și ajungi în punctul în care ești la pensie și îți dai seama că nu ai realizat nimic în viață. Și Exact. ajungi să înjuri pe alții că, da, domne, ăla a furat, ăla a avut de la părinți, ăla a avut femei la produs sau mai știu eu ce. Și statul e nenorocit că nu ne mărește pensiile și La că naiba, nu ne dă pensiile erau nimic. de vină. Da. Pensiile Da. erau de vină, da. Da. Și uite așa, viața ta s-a scurs pe un BMW, un apartament în drumul taberei și un tricou de la Hugo Boss. Am înțeles. Am înțeles, da. Și automat tu, care ești în stadiul ăla, ești deja la 60 de ani, ai trăit toată viața muncind, la automat o să dai asta și copiilor tăi și cycle-ul se Exact. continuă până unul dintre ei realizează ce trebuie să facă de fapt și vede realitatea cu ochii lui. Ceea ce Știi, am văzut și noi. am citit ceva interesant într-o carte de curând și spunea așa: tatăl meu s-a dus pe jos la muncă, nu, bunicul meu s-a dus pe jos la muncă, tatăl meu s-a dus cu o Dacie, eu mă duc cu Merțul, iar copilul meu se face din nou pe jos. Pentru că oamenii puternici creează vremuri ușoare, vremurile ușoare creează oameni slabi și ciclul continuă. Și ciclul continuă. Da. Doar aici, bine, dacă ai o influență puternică și un tată puternic, nu cred că ar lăsa copilul să stea în zona de confort. Însă, da, mare parte e adevărat și hai să gândim puțin și cycle-ul, adică să nu ne gândim strict la ultima parte, că din bine ajunge iară rău, hai să ne gândim puțin din rău în bine. Atunci când ție ți se întâmplă tot răul în viață și vezi că nu ai destul, atunci există milionarul din fiecare grup sau de familie, din fiecare familie, din fiecare family tree. Aia voiam să spun, doar că nu știam cum să zic în română. Arbore genealogic. Logic. Deci trebuie să fie cineva. Exact. Și, da, pentru ultima chestie pe care vreau să spun, o spun de acum, recesiunea asta o să facă foarte mulți milionari, poate să sperăm că vom fi și noi prin ei și da, mulțumim că ne-ați urmărit, dați like, subscribe și follow pe Instagram la Alex, la Chart of Future și la Alin Stoian 28, respectiv STOFX Trading și ne vedem data viitoare. Salut! Numai bine.